În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți frați și scumpe surori, slăvit să fie Domnul. Aș vrea să deschidem Sfântul Cuvânt al lui Dumnezeu și să citim două versete din Evanghelia zilei de astăzi, un verset din Evanghelia Duminicii trecute și încă câteva versete din cartea profetului Isaia, capitolul 53. Mai întâi Evanghelia după Sfântul Ioan, capitolul 12. Aș dori să recitim versetele 12 și 13. A doua zi, o gloată mare care venise la praznic, cum a auzit că vine Iisus în Ierusalim, a luat ramuri de finic și a ieșit în întâmpinare strigând: Osana, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, Împăratul lui Israel. Apoi din Evanghelia Duminicii trecute aș dori să reluăm întrebările provocatoare sau întrebarea provocatoare complexă a Domnului Hristos. Versetul 38 din Sfânta Evanghelie după Marcu, capitolul 10. Puteți voi să beți paharul pe care am să-l beau eu sau să fiți botezați cu botezul cu care am să fiu botezat eu? Și din cartea profetului Isaia, capitolul 53, aș vrea să citesc începând cu versetul 3. Disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit că ți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Totuși el suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și pedepsit pentru fără de legile noastre. Dar el era străpuns pentru fără de legile noastre, îmi cer scuze, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el și prin rănile lui suntem tămăduiți. Și dați-mi voie să mai citesc doar versetul 10. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință. Dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași, va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși în mâinile lui. Amin. Prin harul lui Dumnezeu am ajuns sărbătoarea florilor. Intrăm, potrivit tradiției noastre creștine răsăritene, în săptămâna patimilor și apoi săptămâna viitoare, prin harul lui Dumnezeu, ne dăjduim să avem parte și de sărbătoarea învierii. Iubiți frați și surori, vreau să pun o întrebare în după masa aceasta la care să reflectăm cu toții și întrebarea este de Paști. Dar chiar de astăzi începând, din Duminica Florilor, sărbătorim un Iisus învins sau un Iisus învingător? Și aș vrea să spun în după masa aceasta că în aparență de Paști Iisus a fost cel mai mare perdant din istoria umanității, cel mai mare învins, în aparență subliniez. Al doilea gând, în realitate însă, de Paști, Iisus a fost cel mai mare învingător. Și aceste două gânduri aș vrea să le dezvolt în cele câteva cuvinte pe care le voi rosti prin intermediul internetului pentru noi toți și mai întâi pentru mine și apoi pentru fiecare care va dori să le pună în dreptul inimii și să reflecte asupra lor. Primul gând, în aparență, de Paști, Iisus a fost un mare perdant, a fost un mare învins, a fost poate cel mai mare învins al istoriei. Vreau să dau o întrebare acestei întrebări și întrebarea este: ce ar fi putut deveni Iisus? Să știți, din perspectivă seculară, din perspectiva lumii noastre, Iisus nu a câștigat, Iisus a fost învins. Pentru că el ar fi avut șansa să devină cineva în lumea aceasta. Diavolul i-a spus: închină-te mie și totul va fi al tău. Ce ar fi putut să devină Iisus? Cu siguranță Iisus ar fi putut să devină un profesor universitar dacă nu mergea la cruce. Ar fi avut o catedră la Ierusalim sau în altă parte. Cu siguranță Iisus ar fi putut să devină un mare rabin.
Ar fi putut să aibă undeva o sinagogă, oameni care să vină la el, să asculte învățăturile lui, cu siguranță. Cu siguranță Iisus ar fi putut să devină un erou național. Erau toate premisele create ca el să fie Mesia evreilor. Foarte probabil n-ar fi reușit, din perspectivă omenească vorbind, să înfrângă sistemul acesta politico-militar al romanilor. Dar simplu fapt că ar fi luptat împotriva lor, în fruntea tuturor celorlalți, l-ar fi transformat într-un erou național. Ar fi putut fi Iisus un astfel de om. Ar fi putut Iisus să devină un om politic. Și dacă ne uităm în Evanghelia după Ioan, capitolul 6, evanghelistul ne și spune că mulțimea venea spre el cu gândul de a-l face împărat. Ar fi putut Iisus să aleagă și asta. Dar cu siguranță Iisus ar mai fi putut să fie un vindecător renumit. El nu era un iluzionist. El vindeca oameni. El făcea minuni. Ar fi putut să facă carieră, dacă îmi dați voie să folosesc cuvântul acesta, în această direcție. Repet, ce ar fi putut să devină Iisus? Cu toate acestea, Iisus a ratat din perspectivă umană, din perspectivă seculară, repet, Iisus a ratat două mari oportunități. Prima mare oportunitate, să stăpânească lumea, a ratat șansa asta. Așa cum i-a spus diavolul, te închin mie și toate vor fi ale tale, ai lumea la picioarele tale, tot ce am înșirat până acum puteau să fie titlurile lui. Iisus le-a refuzat, Iisus a întors spatele acestei perspective, a ratat șansa de a stăpâni omenește lumea. Mi-amintesc despre un frate, îmi povestea undeva, știi, am lucrat, spunea el, cu cineva care lucra într-un minister undeva și persoana aceasta avea foarte multă influență în orașul nostru și m-am dus cu persoana aceasta la magazin, trebuia să cumpărăm ceva și când a intrat înăuntru, vânzătorul l-a salutat și a spus cu ce vă putem ajuta și a spus pui 5 kg de cui acolo, pui 10 și tot ce a cerut omul acesta a fost pus în sacoșă și a plecat din magazin cu sacoșa plină. Ce sentiment să poți să ai astfel de pretenții, nu? Dragii mei, uitați-vă la pozele noastre de pe Facebook, de pe WhatsApp, poate. Uitați-vă la visele noastre. Nu vreau sub nicio formă să spun ceva ofensator la adresa nimănui. Dar când în poza mea de pe Facebook stau lângă un Ferrari, probabil acesta e visul meu și de mult îmi doresc așa ceva și nu am, de atâția ani. Poate când în poza mea e nu știu ce altceva acolo, nu, îmi doresc, am acest vis, acest deziderat. Iisus ar fi putut să stăpânească lumea, dar a refuzat această șansă. A fost un mare perdant, un mare învins din perspectiva aceasta. Și în al doilea rând, m-am gândit la săptămâna patimilor în care intrăm și spun așa, Iisus ar fi putut să experimenteze omenește puterea absolută. Bine, dragii mei, ziua judecății Lui, când Pilat se uită ochi în ochi cu Iisus, se uită în ochii Lui și spune, mie nu-mi răspunzi? Nu știi că am putere să te răstignesc și am putere să-ți dau drumul? Și Iisus se uită în ochii Lui și spune, n-ai avea nicio putere asupra mea dacă nu ți-ar fi fost dată de sus. Da, în grădina Ghețimani, Iisus a experimentat o altă situație similară. Când apostolul a scos sabia din teacă și Iisus i-a spus, bagă sabia înapoi. Nu știi că aș putea să cer legiuni de îngeri și Dumnezeu, Tatăl mi le-ar trimite, dar cum se vor împlini Scripturile? Dragii mei, Iisus a întors spatele satisfacției acesteia de a strivi, de a avea putere absolută. Vă dați seama cine stătea de vorbă cu cine? Pilat, un simplu dregător, cu Iisus, marele creator al Universului. Nu l-a strivit, n-a experimentat puterea absolută, n-a cerut legiuni de îngeri Iisus, n-a dorit lucrul acesta, a fost suficient pentru el să fie un mare perdant al istoriei.
a fost suficient să întoarcă spatele acestei provocări. N-a dorit acest lucru. Repet, primul gând care am vrut să-l transmit în după masa aceasta de Paști. Dragii mei, sărbătorim un Iisus învins. Sărbătorim un Iisus care nu și-a dorit o carieră în lumea aceasta. Sărbătorim un Iisus care n-a dorit să fie cineva în lumea aceasta. Dar, în realitate, și asta e al doilea gând, în realitate, de Paști, de Florii și până la Paști și după Paști, până astăzi și până în eternitate, Iisus a fost și a rămas cel mai mare învingător al istoriei. Așa au vorbit alții despre el și dați-mi voie să deschid o carte și să vă citesc câteva gânduri pe care Napoleon Bonaparte le-a spus despre Iisus. Într-o discuție cu un general de-al său, Napoleon spune așa: în sfârșit, cunosc oameni și eu spun că Iisus n-a fost numai un om. Eu caut zadarnic în istorie să găsesc pe cineva deopotrivă lui Iisus, sau care cel puțin să se apropie de el. Nici istoria, nici omenirea, nici veacurile nu arată nimic pentru a-l asemăna sau a-l explica. La el totul este extraordinar. Cu cât îl privesc mai mult, cu atât mă încredințez că el iese din făgașul comun, că el este mai presus de spiritul omenesc. La Hristos toate mă uimesc, mintea lui mă covârșește, voința lui mă stăpânește. El este în adevăr o ființă aparte. Ideile sale, simțurile sale, adevărul propovăduit de el, felul lui de a îndupleca nu se explică prin nicio organizare omenească, nici prin firea lucrurilor. Nașterea și istoria vieții sale, învățăturile lui care ating toate culmile, Evanghelia lui, singurătatea ființei lui misterioase, apariția sa, împărăția sa, înaintarea sa triumfală de-a lungul veacurilor, toate sunt pentru mine o minune, o taină ce mi se pare de nepătruns, care mă cufundă într-o uimire din care nu pot ieși, o taină pe care o văd, o taină statornică pe care nu o pot nega, dar pe care nu mi-o pot explica. S-a văzut cândva un rege stăpânind din fundul mormântului său? S-a văzut cândva vreun comandant de oști recrutând soldați după moartea sa și trimițându-i să cucerească lumea? Aceasta e minunea lui Iisus Hristos. Iată de ce, spunea omul acesta, recunosc eu dumnezeirea sa. Dragii mei, Iisus, în realitate, din perspectiva lui Dumnezeu, din perspectiva noastră a celor credincioși, Iisus a fost cel mai mare învingător al istoriei. Cum? Prin faptul că a ales altceva decât o victorie de moment, o victorie omenească, a ales o victorie divină, a ales o perspectivă divină asupra lucrurilor. Iisus a ales să se bucure cu noi și vreau să recitesc versetul 10 din Isaia 53, pe care l-am citit mai înainte și mă apropii de încheiere. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință, dar auziți, dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași. Iubiți frați și surori, dumneavoastră sunteți aceștia. Va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși prin mâinile Lui. S-ar fi putut bucura Iisus de o stăpânire lumească asupra tuturor din jurul Lui. S-ar fi bucurat Iisus de puterea umană absolută, strivindu-L pe Pilat și toată puterea romană. Dar a ales, în locul tuturor acestor aparente victorii, aparente câștiguri, a ales să se bucure cu toți urmașii învierii Lui peste veacuri. A ales să se bucure cu frăția ta și cu mine, a ales împreună cu noi, chiar și acum, aici pe internet, să se bucure de fiecare predică, de fiecare cuvânt rostit, de fiecare cântare, de fiecare poezie. A ales să cutreiere România și lumea întreagă acum pe internet. După aceea, chiar prin fiecare dintre noi, în diaspora, în țară, peste tot,
ascultând Evanghelia sa care este propovăduită, prin cântările noastre cântate, prin poeziile noastre, prin cuvintele noastre. Iisus a ales să se bucure cu noi o veșnicie mai apoi în cerul său cu toți aceia care îl vom fi iubit și îl vom fi urmat. Și vreau să închei și vreau să spun așa, acum este rândul nostru să alegem. Și în drum spre Ierusalim, cei doi ucenici, așa cum am citit, au fost provocați de Iisus și repet întrebarea lui Iisus: puteți să primiți botezul cu care voi fi botezat și să beți paharul pe care am să-l beau eu? Și întrebarea, frate și soră, care vreau să o pun este următoarea: putem alege o carieră aici? Vrem lucrul acesta? Asta e prima alternativă. Știți vorba românului: după mine potopul, nu mă interesează ce va fi, eu vreau acum, aici să mă bucur de tot și de toate. Vrei să alegi lucrul acesta sau vrei să alegi să fii cu Iisus în veșnicie și de acolo să privești peste lucrarea Lui de pe pământ, alături de El, și să te bucuri cu toți urmașii Lui în lucrarea oastrei Domnului, în lucrarea sa de pretutindeni? Ce vom alege noi? Iisus a ales ca din perspectivă umană să fie un perdant, dar din perspectivă divină să fie un învingător. Dumnezeu să ne ajute pășind în săptămâna mare și apoi din sărbătoarea florilor în sărbătoarea Paștelui, alături de El, să alegem să fim niște învinși din perspectiva lumii, dar niște învingători din perspectiva lui Dumnezeu. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Cântăm de la numărul 459. O sfântă față însângerată, senină sub cununa grea, spre slava ta îndurerată, cum să-mi ridic privirea mea, cu lacrimi te privesc, cu lacrimi te iubesc, cu lacrimi te sărut smerit, căci pentru mine ai suferit, căci pentru mine ai suferit. Ce sus-i slava ta divină, ce joasă-i plecarea ta, între sfințenie și vină, pe amândouă le purta. Cu lacrimi te privesc, cu lacrimi te iubesc, cu lacrimi te sărut smerit, căci pentru mine ai suferit, căci pentru mine ai suferit. Cum să-ți privesc acele rane, ce știu că eu ți le-am făcut, o dureroasele piroane, ce-al meu păcat ți le-a
bătut, cu lacrimi te privesc, cu lacrimi te iubesc, cu lacrimi te sărut smerit, căci pentru mine ai suferit, căci pentru mine ai suferit. Iisuse răstignit de mine, mă prăbușesc plângând zdrobit, ce vinovat sunt către tine și totuși tu cât m-ai iubit, cu lacrimi te privesc, cu lacrimi te iubesc, cu lacrimi te sărut smerit, căci pentru mine ai suferit, căci pentru mine ai suferit. Zdrobita-mi inima iubită, făcând ce nu mai pot uita, cu toată inima mi zdrobită, plângând cleștat de crucea ta, cu lacrimi te privesc, cu lacrimi te iubesc, cu lacrimi te sărut smerit, căci pentru mine ai suferit, căci pentru mine ai suferit. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul. Cât am făcut eu ție, poporule străine, din ceruri coborât am din milă pentru tine, poporule ateu, și m-am făcut lumină la cei fără vedere, toiag de sprijin celor ce nu aveau putere și mângâiere celor fără mângâiere, poporul meu. Am dăruit viață la cei morți în păcate, la cei loviți de soartă le-am împărțit păcate când sufereau din greu. Am potolit durerea în inima străină, am alinat amarul la cel care suspină, la muți am dat vederea, la orbi am dat lumină, poporul meu. Cu ce-mi plătești tu însă tot ce-am făcut eu ție, popor robit de patimi, de hule și beție, străin de Dumnezeu. Mă răstignesc cu ură cei vindecați de mine, îmi împletesc pe frunte cununi de mărăcine. Îmi dați venin când setea aștept să mi se aline, poporul meu. De 20 de veacuri la Golgota pe cruce, eu sânger și acum, cum sângeram atunci, și singur stau mereu, văzând cum piere turma aceea pentru care am suferit pe lume durerile amare, cum împietrirea voastră vă duce la pierzare, poporul meu. Popor fără lumină, poporule străine, străin de jertfa sfântă și despărțit de mine pe calea celui rău. Tu-mi zici că eu sunt astăzi în cerul sfânt, când sunt mereu acolo pe crucea pătimirii.
îndurerata jertfă uitată a iubirii, poporul meu. De ce îmi ziceți voi oare că sunt în cer, când, iată, eu tot așa gem încă pe crucea însângerată, purtând păcatul greu, purtând mai grea povara păcatelor nespuse, și neascultarea voastră și ura care nu se mai satură de sânge și relele aduse, poporul meu. La mine ce puțină iubire astăzi suie, răspuns la harul crucii, ce picură din cuie de mii de ani mereu, căci pentru atâția oameni ce mor pe veci în rele, zadarnice sunt jertfa și lacrimile mele. Veți suferi o mai mare o sândă pentru ele, poporul meu. O vino azi la mine, poporule sărmane, cu atale multe lipsuri, cu atale multe rane, ce sângeră din greu. Doresc să-ți iau povara, doresc să-ți dau lumină, doresc să ai părtășie cu slava mea divină, și nu e o altă jertfă să umple a voastră vină, poporul meu. Amin, slăvit să fie Domnul.